faptul că Iisus împreună cu ucenicii lui a mers și la nuntă arată că el nu respingea plăcerea în totalitate și fericirea lumii. Asta ne arată că nu era radical. Mă refer la nunta din Cana Galilei. Deci ideea este să ne ferim de absolutizări și să le vedem în Biblie sau în viața de zi cu zi și să nu lăsăm să pătrundă noi nicio afirmație unică, absolută. Și în minte, în capul nostru, să le inversăm. Exact cum făcea omul acela din conducerea lumii. Școala iubirii este un model îngăduitor și nu este absolutist, nu e radical. Nu urăște nimic, decât extremele. Extremele trebuie respinse. De când suntem absolutiști, nu suntem cu Dumnezeu sau Iisus. În toate este vorba despre acceptarea vieții așa cum vine din mâna lui Dumnezeu, pentru că toate vin direct din mâna lui. Dumnezeu nu este părtinitor, nu este extremist, nici Iisus, cel simplu și modest, cel adevărat. Nu a respins lumea. Când spunem că regula umană, asta este adevărată, este divină și trebuie respectată, nu este divină deloc și nu trebuie respectată deloc. Și din cauza asta oamenii o încalcă, pentru că este umană, nu e divină. Dacă era divină, nu putea fi încălcată, fără să fie consecințe foarte mari. Deci regula divină este cea care permite și plus și minus să existe concomitent. Adică poți să bei și vin, dar cu măsură. Regula divină permite măsura, buna măsură. Nu zice că numai așa sunt lucrurile. Nu absolutizează un bine absolut. Aia este o regulă umană. Cea divină este blândă, este bună, este îngăduitoare, înțelegătoare. Că altfel Dumnezeu ne termina de mult. Adică nu este vorba despre exagerare. Și Iisus cel simplu și adevărat nu a respins viața. Când noi avem o exprimare drastică, radicală, îl atacăm pe Dumnezeu în persoană și îl respingem. Iubirea înseamnă îngăduință, înțelegere, acceptare. Nu, iubirea nu este extremistă și nu exagerează niciodată. Primul impuls programează, dă o direcție zilei, vieții, ceea este foarte important, comportamentul nostru prima dată. Iisus nu a fost drastic, bucura cu oamenii și era jos cu ei. Nu vedea ceva rău, nimic. A fost însă exigent cu exagerarea. Diavolul pornește la exagerare. Atunci intră el în funcțiune, la mai mult. Până acolo, Dumnezeu ne dă. Dacă ne vorba de mai mult, Dumnezeu ne ia. Și acolo intră în funcțiune diavolul. În Noul Testament sunt doi Iisuși. Unul este jos, simplu și modest, cel adevărat, și unul este pus mai sus, ceea ce este imposibil, pentru că vine în contradicție cu primul. Și Dumnezeu face asta ca să ne încurce. De aceea trebuie să fim foarte atenți când citim Noul Testament și să înțelegem că tot ce este pus mai sus este împotrivire la Creatorul Lumilor și trebuie respins din prima. Și să fim atenți să nu exprimăm nimica într-o formă absolută, în sensul că numai așa sunt lucrurile, pentru că Dumnezeu e plus și minus în același timp și nu este absolut bun. Se mai încruntă uneori și mai și râde. Și bea și bere. Creând un concept de radicalism unilateral, ne-au făcut drastici și ne-au pus să urâm pe aproapele nostru. Deci degeaba te închin la ceva mai sus care înseamnă diavolul, apoi spui iubește-l pe aproapele tău ca pe tine însuți. Păi nu poți să iubești decât te închin la diavol. Diavolul nu iubește. Deci întâi te polarizează și apoi anulează toate afirmațiile. Nimic nu mai este valabil. Polarizarea anulează totul. Și omul nu va mai urma nimic decât ceea ce e dominant și polarizat. Dumnezeu și Iisus sunt îngăduitori și nu sunt părtinitori. Iisus a îngăduit și băutura și temnița. Dar noi avem în noi această tendință de a fi absolutiști. Ne-au construit-o ei și ne-au fixat-o bine în cap și ne verifică continuu toate informațiile, toate exprimările de la televiziune, de pe net, de oriunde, biserică, New Age, orice, sunt poziționate pe o parte, sunt unice, absolutiste, radicale și resping inversul. Deci Dumnezeu trebuie păstrat întreg, este și plus și minus în același moment. Când iei numai plusul, îl pui să vină pe minus, ca să echilibreze, pentru că polarizarea atacă lumea lui, atacă viața și asta nu poate să o permită. Noi nu vedem și avem văl pe față pentru că suntem polarizați,
poziționați pe o parte. Și pentru că stăm tot timpul în starea aceasta de încordare absolută, să nu greșim, să nu încălcăm idolii, să nu facem pe dos. Când de fapt a face pe dos este vindecarea, nu ne dăm voie să greșim. Când de fapt tot timpul trebuie să facem lucrurile pe dos în opoziție cu idolii din noi, ca să putem să ne eliberăm de ei. Asta este Matrix-ul, o gândire unică, unilaterală. Regulile religioase sunt făcute în așa mod încât nu dau voie la greșeală. Și de fapt sunt reguli umane, nu sunt reguli divine. Regulile divine dau voie la greșeală, nu sunt părtinitoare, nu țin cu nicio parte. Ele doar alătură părerile diferite și nu țin cu niciuna. Dumnezeu este și greșit atunci când noi încercăm să fim numai absolut buni, excelenți, perfecți. Noi nu-i dăm voie lui Dumnezeu să greșească. Când nebunia de pe lume, noi nu putem să schimbăm nimic din planul divin pe care îl are El cu fiecare din noi sau cu ceilalți. Dar pornând un om mai sus, un locuitor al lui Dumnezeu, ei devin stăpânii noștri. Preotul, medicul, avocatul, psihologul, politicianul, toți ne dau numai idoli. Ar trebui o singură învățătură să ne fie dată, să ne împuținăm tot timpul și ajutați să ne împuținăm tot timpul, să ne autolimităm. Atunci pornesc programele de reparare ale organismului, ale vieții, ale destinului nostru, ale sorții noastre. Nimic de judecat, a spus Iisus. Adică nu puteți absolutiza o parte. Asta vă să spun. Și noi ne ducem la stăpânitorii noștri pentru că am încălcat regula. Iar stăpânitorii sunt numai radicali și ne dau numai idoli, cu idolii în cap. Și punând ceva mai sus decât altceva, îl resping pe Dumnezeu că este bun rău. Când spun numai așa trebuie să fiți și acolo este un absolut bun, îl creează pe rău. Îl determină pe Dumnezeu să vină sub formă de rău împotriva noastră. Aici trebuie să lucrăm noi la judecată. Judecata înseamnă ceva mai sus decât altceva, ceva mai bun decât altceva. Înseamnă împărțire în bine și rău. În momentul în care suntem polarizați pe o parte, noi vom judeca. Și suntem polarizați pentru că am pus ceva mai sus decât altceva. Clipa respectivă a pornit judecata. Când punem ceva mai sus. Dacă noi am înțelege că Dumnezeu este bun rău, atunci dispar regulile și stăpânitorii lumii și rămâne numai iubirea. Ne-a fost smuls Dumnezeu în noi cu forța. În clipa în care noi îl acceptăm pe Dumnezeu bun rău așa cum este El și cum vine El de obicei la noi, stăpânitorii lumii dispar pe loc. Și regulile lor și virtuțile lor și principiile lor, idealurile lor și totul dispare. Absolut totul pe loc. Pentru că nu mai există contradicție, nu mai este conflict logic. Noi ne bătem întotdeauna în momentul în care fiecare ține cu partea lui, se luptă părțile. Dacă Dumnezeu este îngăduitor, nu mai este nimic rău. Tot ce se întâmplă face parte din planul lui. Și când înțelegem că totul este bine așa cum se întâmplă și răul este cel mai mare bine și nu există vinovați niciunde, atunci nu mai putem greși. Binele absolutizat, regulile absolute, idealurile fixe, creează rău și greșeala. Fără idol nu există greșeală și nu există rău. O adevărată carte sfântă, o adevărată scriptură era numai aceea în care s-ar fi prezentat un Dumnezeu normal, așa cum este viața, bun rău, pentru că este viața lui. Dacă e viața lui și viața este bună sau rea, oricând, înseamnă că ăsta este Dumnezeu, ăsta este idealul. Dacă se prezenta o asemenea carte sfântă, nu am mai fi fost noi extremiști, nu ne mai puteam vedea separați. Deci pentru stăpânitorii lumii a fost esențial ca oamenii să fie divizați punând un salvator mai sus. Salvator mai sus înseamnă binele pus mai sus. Înseamnă că noi dăm puterea stăpânitorilor lumii. Și îi și creăm în clipa respectivă. Când ai pus ceva mai sus, ai creat inversul, răul, nenorocirea din viața ta. Dacă ești îngăduitor astăzi, de dimineața până seara, și nu ți se pare ceva mai bun decât altceva și ești înfrânt cu inima, ești în stare de zero, de neutralitate. Atunci nu are ce să vină din față mâine neplăcut. Deci noi ne creăm realitatea în funcție de cum suntem noi astăzi. Dacă suntem poziționați pe o parte, ne vom crea o realitate nefericită mâine sau în zilele următoare. Deci cum suntem noi astăzi, ce va fi viața noastră și universul nostru. Și acele lucruri le vom trăi pentru că generăm inversul. Ne-au dat ceva mai sus decât altceva ca să ne facem o viață nenorocită și să ne ducem la ei care sunt reparatorii noștri. Preotul, medicul, psihologul,
avocatul, politicianul, toți sunt stăpânii noștri și nu fac altceva decât să ne dea idol. Când ar putea foarte bine să spună, există o singură boală a noastră, idolatria, de a se scapă numai prin înfrângere de sine. Înfrânare, reținere, abținere, dăruire, slujire, supunere, sacrificiu de sine, lepădare de sine, prin restrângere, prin retragere. Și atunci pornesc mecanisme de reparare ale vieții noastre și ale destinului nostru. Și ale destinului nostru. La noi și la copiii noștri. Atâta timp cât noi ne ținem legați de idol, vom suferi. Calea divină este a renunța la idoli. În momentul în care ne ținem strânși de idealuri fixe, de reguli, principii filozofice sau virtuți și le absolutizăm, noi devenim radical diavoli. Asta este metoda de diabolizare. Metoda de diabolizare are o etichetă bună. Diavolul are întotdeauna o etichetă bună. Ceva este strălucitor, e atrăgător, este frumos, e un bine acolo absolut, ce lucru îți face rău și te și omoară. Deci omul se închină la diavol. Închinându-se la mai mult bine pentru sine, se închină la diavol. Acesta este un cult satanic, satanic al morții. Și în modul acesta, fixând niște idealuri absolute și reguli drastice, absolute, noi creăm în viața noastră situații neplăcute, adică îl chemăm pe Dumnezeu să vină sub formă negativă, să ne distrugă absolutele, că El a spus clar, nu puneți nimic mai sus, că vă închinați la diavol. Și noi tamana aia am făcut. Deci diavolul are etichetă pozitivă. Îl respinge pe Dumnezeu care vine sub formă negativă și îi spunem că e diavol. Total pe dos. Ce înșelare extraordinară. Dacă era scrisă o scriptură în care Dumnezeu era bun, rău, așa cum este El, noi nu putem să absolutizăm o parte. Nu puteam să fim radicali, nu puteam să ne vedem deosebiți sau despărțiți de ceilalți și nu mai existau stăpâni. Nu mai exista biserica, medicii, avocații, psihologii și preoții. Pentru că ne punând nimic mai sus, nu puteam să ne îmbolnăvim. Nu puteam să fim nefericiți. Boala, nefericirea, necazurile, durerile, suferințele, pierderile vin în măsura în care noi am pus ceva mai sus, niște idealuri fixe. Fără idealurile acelea, nu poate să vină nimic rău în viața noastră. Și asta ne-au făcut. Am ajuns, ne-au pus și asta e fericirea lor cea mai mare, să ne pună, să ne omorâm singuri. Să vrem singuri să murim. Pentru că nefiind radical, noi nu puteam să fim nefericiți. Nu puteam să ne îmbolnăvim. Pentru că nu puneam nimic mai sus care să determine Dumnezeu să vină împotriva noastră. Deci cea mai importantă regulă din Vechiul Testament este nu vă faceți chip cioplit și nu puneți nimic mai sus, nu vă faceți idoli. Dacă nu vă faceți idoli, ce se întâmplă? Nu puteți să fiți nefericiți, nu puteți să suferiți, nu puteți să aveți o viață nefericită, pentru că lipsa idolilor înseamnă prezența lui Dumnezeu și Dumnezeu vă va face o viață frumoasă. Când pui idol mai sus, îl dai afară pe Dumnezeu, atunci viața ta nu mai poate să fie frumoasă. Tu nu mai primești energie subtilă. Această propoziție este imens, imens de importantă, pentru că poate să determine viața și moartea. Nu puneți ceva mai sus, că vă închinați la diavol și va trebui să vin să vi-l distrug. Deci nu exista boală, nu exista nefericire, nu exista suferință, durere, pierderi, dacă noi nu puneam nimic mai sus. Deci această propoziție îți arată ce înseamnă să fii sănătos și fericit în viață. Ce ar trebui să faci ca să fii fericit în viață și sănătos? Tu și copiii tăi, dacă nu pui nimic mai sus și egalezi opusele, neavând un eu, nimic rău nu poate să vină din față că nu are ce să distrugă la tine. Asta e toată învățătura. Asta este principiul fundamental. Nu pune ceva mai sus. Te uiți cum spui propozițiile. Dacă acolo este ceva exagerat, unic, de forma numai așa este, ești radical și vei fi nefericit. Și ziua va fi nefericită și la fel tot timpul trăi în suferință. Pentru că va trebui din față Dumnezeu să vină să-ți atace absolutele. Și problema este că îți vine oricum, în orice mod posibil. Ai spus, de exemplu, că a fi sănătos înseamnă să faci numai așa. Toate sunt idoli. Medicii ne dau idoli. Nu neapărat sănătatea. Era suficient să spună să vă limitați în toate, să vă împuținați. Atunci ei ar fi dispărut. Niciodată medicii, ca și preoții, nu o să vă spună lucrul acesta, pentru că ei ar dispărea. Nu ai mai putea să te îmbolnăvești. Deci, ca și preoții și medicii, psihologii, avocații, politicienii, ne vor tot rău de pe lume. Atâta timp cât ne țin în idei absolute, de genul numai așa trebuie să fii, ei ne fac rău.
și vor să ne omoare, pentru că ei există atâta timp cât noi suntem idolatri. Nu sănătatea trebuie apărată, să ducem corpul în împuținare pentru că e corpul divin, pentru că noi i-am adăugat prea mult bine și atunci el se repară singur. Nu e nevoie de niciun medic, nu e nevoie de preot, de avocat, nu e nevoie de nimeni. Noi ne îmbolnăvim de prea mult bine, de exagerare. Acest prea mult bine trebuie înlăturat și să ne restrângem. În momentul în care ne restrângem, pornește repararea destinului și vieții noastre și a copilului nostru. Te duci în jos, bă, atunci te vindești când te duci în jos, în puțin. De aceea nu există în lume vreo învățătură care să-L arate pe Dumnezeu că este în ambele poziții, pentru că ei nu ar mai exista. În condițiile în care noi mereu spunem aici că totul este El și reprezintă o manifestare a Lui. În spatele formei, la 15 secunde în spatele formei, este soarele de iubire. La oricine, indiferent cum este El. Egoism, mincinos, trădător, bețiv, desfrânat, păcătos. Toate aceste etichete sunt puse lui Dumnezeu, soarele de iubire, cu o brăznicie. În momentul în care spui că Dumnezeu este rău, Dumnezeu care se manifestă prin orice om și în orice formă, când spui că este rău, te-ai blestemat. Te-ai blestemat. Și asta facem fiecare din noi. Zicem că Dumnezeu este rău. Blestemăm. Atunci trebuie să vină să ne distrugă binele care ne-a determinat să-L facem pe El rău. Ca să ne arate că răul este generat de noi, de absolutizarea binului. Dacă nu puneam un bine mai sus, nu era nevoie să vină sub formă negativă. Avocatul, preotul, medicul, psihologul, politician, dacă nu ne-ar da absolutisme, ei nu ar exista. Niciodată, dar niciodată nu vorbesc despre cauză. Există o singură cauză. Noi ne ducem spre mai mult, pentru că punem ceva mai sus. Soluția este inversă, să te duci în puțin. Te duci în puțin și atunci totul se repară de la sine. Facem spațiu gol în care vine Dumnezeu și se înlătură toate necazurile, caznele, chinurile, bolile, durerile, suferințele. Toate se duc ca un fum. Deci dacă ei nu ne-ar dat absolute, care sunt concentrări pe efecte, nu pe cauză. Cauza nu ți-o dă nimeni niciodată, pentru că ei nu ar exista, ar dispărea. Nimeni nu spune să te împuținezi. Atunci medicii n-ar mai exista. Conflictele n-ar mai fi, noi nu ne-am mai vedea separați și nu ar mai exista ceva pus mai sus, niciun salvator la biserică. Bisericile n-ar exista, preoții la fel. Atât trebuie să facem, să ne ducem în jos în puțin și viața noastră se restaurează singură, de la sine. Și să nu mai pui nimic mai sus, că vine sub formă de rău, de negativ Dumnezeu și îți distruge absolutul. Când totul este egal, nu mai vezi nimic rău, nu mai poți să te superi, că nu mai ai pe cine să te superi. Dumnezeu este plus și minus în același timp. Și în greșeală este, și în rău. El se manifestă și prin trădare, prin minciună, prin beție, prin păcat, prin desfrânare, în toate formele negative. Atâta timp cât noi absolutizăm dreptatea, El va veni sub formă de nedreptate. Să știm asta clar și va distruge toată dreptatea noastră. Și important este că vine prin noi, prin noi. Dacă punem castitatea pe primul plan, ne-am ars. O vom încălca singuri. Ne ia mintea și ne punem să o încălcăm. Exact, dar exact ca experiența cu jocul vieții. Oamenii în timpul zilei își căutau întotdeauna mai mult bine pentru ei. Asta făceau de dimineața până seara. Și atunci îl puneau pe Dumnezeu după amiaza când se duceau să joace pe terenul vieții, să vină pe invers. Și cum venea? Venea ca un vânt care le lovea capul, le lua mintea și nu mai aveau control pe ei. Și exact în clipa respectivă se deschidea o groapă lângă ei și cădeau în ea. Groapa era atât de adâncă cât de absolutiști au fost ei în timpul zilei. Sau a mai multor zile, sau a vieții. Deci omul se pedepsește singur împotrivindu-se lui Dumnezeu care este bun și rău. Împotrivirea se face prin absolutizarea unui bine. Și asta înseamnă să nu judecați. Înseamnă că nu puneți ceva mai sus, că ați creat inversul. Și vă veni împotriva noastră, voastră să vă distrug ce puneți mai sus. Asta e toată înțelepciunea lumii. Toată. Deci dacă n-am avea ceva pus pe primul plan, absolutizat, fixat, nimic rău n-ar mai veni în viața noastră și ei nu ar mai fi stăpânii noștri. Dar, pentru că punem ceva mai sus, îi cunosc regula. Dumnezeu vine și ne distruge absolutul, apoi noi ne ducem la ei, la reparatori. Cei continuu ne vor da idol. Niciodată cauza. Sănătatea nu poate fi absolutizată. Nu sănătatea trebuie să o căutăm noi, pentru că e corpul lui. Trebuie să ducem corpul în poziția în care să se repare singur. Pentru că noi doar am exagerat și l-am chinuit.
Am adăugat prea mult la el și am depășit limitele de reglare. Asta e tot. Dar atunci nu mai există medici. De aceea medicii, psihologii, avocații, preoții, toți fac parte din stăpânitorii lumii, ca și politicienii. Ei pun pe primul plan și fixează corpul, care nu este al nostru, niște idealuri de bine, când de fapt a nu pune idealurile la de bine înseamnă sănătate. Pe primul plan, să nu fixezi acele absolute înseamnă sănătate, înseamnă fericire, viață lungă, tot ceea ce dorești. Deci când nu pui nimic mai sus, nu este nevoie să vină sub formă negativă, sub formă de necazuri, dureri, boli și suferințe. Și nu poate să vină sub formă de rău. Nu putem să greșim. Dacă noi suntem idolatri, vom greși. Ne amintea și ne pune să greșim. Dacă nu mai absolutizezi și fixezi nimic, niciun ideal și nicio regulă, nu mai poți să vezi niciun rău și vinovat niciunde și nu te mai poți simți vinovat și fără absolutele acelea nu există rău și nu există greșeală. Și nu există suferință, durere și boli. Asta generează bolile. Ceva pus mai sus decât altceva. De aceea Dumnezeu distruge regula sau idealurile noastre fixe, pentru că nu sunt firești și se împotrivesc vieții. Duce la exagerare, la radicalism, la răutate, la ură. E necesar să fim îngăduitori cu Dumnezeu și nu vom putea greși niciodată. Că nu există durere, suferință, boală, nefericire, greșeală, dacă noi nu absolutizăm ceva. În raport cu acel lucru ridicat mai sus, ceva pare greșit. Fără acele idei absolute, nimic nu este greșit. Spre exemplu, soarele nu vede nimic a greșit. El își dă razele lui în mod egal, și la sfânt și la păcătos. Să evităm să spunem că ceva este greșit în lumea perfectă a Dumnezeu, că în condițiile în care tot ceea ce există este făcut de El și cine suntem noi, suntem judecătorii Lui, nu poate fi nimic greșit. Să privim doar lucrurile cum trec unele în altele, cu o formă de indiferență sau nepăsare. Viața este ca vremea. Se modifică una pe alta, continuu. Căldura dă la o parte frigul dă la o parte căldura. E foarte frumos să privim cum vin valurile de căldură sau frig, cum se înlocuiesc unele pe altele, continuu. Se împing unele pe altele, tot timpul. Așa e vremea schimbătoare. Așa este Dumnezeu. Schimbă lucrurile funcție de noi, funcție de ce punem noi pe primul plan. Dacă nu pune nimic pe primul plan, e frumos afară. Până și vremea depinde de noi. Până și vremea. Intră totul în armonie automat. Când noi nu mai absolutizăm. Războaiele sunt datorită radicalismului. Radicalizezi o populație, dai idoli. Devine radicală, apoi Dumnezeu îți dă acea populație în mâinile tale să o stăpânești și să-i distrugi radicalismul. Deci idolatria este armă de distrugere în masă și armă de ocupație a popoarelor. Faci ce vrei cu ele, pentru că le-ai ca aliat pe Dumnezeu. Fantastic! Dumnezeu îi dă în mâna ta. Scrie în Biblie. Toate popoarele idolatre le voi da în mâna ta și le vei stăpâni. Deci idolatria distruge popoarele. Distruge viața. E lucrul cel mai periculos din lume. Cea mai puternică armă care există pe pământ. Și este la purtător. E în fiecare din noi. Noi în universul nostru ne facem viața praf. O distrugem. Cu cât suntem mai încăpățânați, mai radical, cu atât vom suferi mai mult. Femeia idolatră va primi un bărbat idolatru. Radical și absolutist. Așa cum este ea. Egourile să se ciocnească și să se distrugă una pe alta. Unul pe altul. Dacă femeia este idolatră, Dumnezeu îi pune văl pe față și o va pune să-și încalce preceptele și nu se poate apăra. Din punctul ăsta de vedere, omul idolatru este vulnerabil. Deci un popor când este radical și se închină la idoli, care pot fi precepte religioase sau filozofice absolutizate, idealuri fixe, reguli, norme sociale, norme de comportament absolutizate, virtuți. Când sunt radicali, vor fi pedepsiți. Sunt deja învinși. Dacă se duc într-o luptă, sunt învinși de la început. Dumnezeu vine, le distruge idolii. Salvează sufletul prin durerea cea mare a corpului. Cu când suntem mai idolatri și mai radicali, cu atât durerea mai mare și necesitatea suferinței este mai mare. Noi atâta trebuie să scăpăm de idoli. Și se scapă făcând lucrurile pe dos, împotrivindu-ne
tot timpul lor, nerespectându-i, nefăcând ce zic idolii. Te uiți la un om. Dacă suferă mult într-un spital, o durată mare, acei oameni au fost foarte, foarte idolatri, cu siguranță. Cât de mare este durerea lor și cât de mult durează, arată cât de mari erau idolii lor. Ideile fixe, absolutiste, de radicale au fost. Numai aceia mor sau au bol de lungă durată, o cancer. Întâi radicalizezi un popor prin religie și Dumnezeu ți-l dă în mâna ta, îl deții. Și poporul acela care este absolutist va alege foarte prost oamenii care să-l conducă, va alege numai trădători și mincinoși, îi va pune în vârful conducerilor, de aceea îi vor vinde, îl vor vinde totul, totul, pentru că trebuie. Asta e pedapsa divină, idolatria. În momentul în care te închini la idol, ai pus un om pe primul plan, când Dumnezeu a zis, nu pune un om, că ăla-i diavol. Eu sunt singurul Dumnezeu și nu există alt mântuitor în afară de mine. Nu vă faceți idol că vin și vi distrug. Și repetă asta de peste 7 ori în Vechiul Testament. Și noi tocmai asta facem. Și atunci Dumnezeu îi dă mâna ta și tu îi vei stăpâni. Cu cât poporul este mai puțin idolatru, cu atât stăpânirea nu are putere asupra lor. Puterea stăpânirii este puterea idolilor la care ei se închină. Dacă ei nu se închină la idoli, stăpânii nu au putere. Și au venit cu tot felul de derivații de religii creștine ca să ne facă idolatrii. Pentru că asta este puterea stăpânilor. Cu cât ești mai idolatru, cu atât ei au o putere mai mare, o autoritate mai mare asupra noastră. Nouă ne pune văl pe față, idolii aceștia ne pun văl, care ei ne pot stăpâni. Și nu putem să ne apărăm, asta este problema. Na, idol nu-ți dă voie să te aperi și ești vulnerabil. Femeia care este idolatră este vulnerabilă, nu îi dă voie să se apere. Asta este cel mai mare pericol și poate să cadă oricând. După Biblie este condusă lumea. În războaie mor numai cei care sunt idolati. Vine glonțul după ei și dacă se ascund sub pat, oriunde. Deci cel mai important lucru în viață ca să supraviețuiești este să nu ai idoli. Să nu te închini la ei, să nu-i pui pe primul plan, să nu te intereseze. Să mergi întotdeauna în jos și niciodată în sus. Sunt două spații de discuție. Un spațiu în care înțelege că Dumnezeu e în toate situațiile și acolo nu mai ai ce să spui. Și folosim această înțelegere doar în momentul în care noi devenim exagerați ca să ne liniștim. Și există un spațiu binar de tip plus-minus în care noi trebuie doar să echilibrăm. Dacă ne trezim că suntem absolutiști pe o parte, trebuie să luăm imediat inversul și să prevenim să nu ajungem în aceste situații. Asta înseamnă că de fiecare dată când spunem ceva sau gândim ceva sau auzim ceva din față, să echilibrăm cu inversul. Să nu lăsăm gândirea unică, afirmațiile unice să ne lovească pentru că vă pătrunde în noi și ne vă sparge câmpurile. Ăia sunt diavolii. Gândirea unică reprezintă dracul. Ăla-i dracul. Gândirea absolutistă unică în care spunem că numai așa este. Numai așa sunt lucrurile. Da, ești idolatru și Dumnezeu te emite molima sau cataclismele sau războaiele și te termină. Și ești în pericol. Te uiți cât de idolatri sunt oamenii. Prima dată sunt făcuți idolatri. Sunt trimise 1000 de religii și sunt idolatrizați. În toate formele, fiecare cum cade pradă. După care sunt anesteziați. Și atunci ei nu se mai pot apăra. Pentru că nu văd nimic. Nu văd decât idolilor în față. Cu cât un popor este mai idolatru, cu atât va fi distrus mai repede, mai puternic, mai drastic, mai fără putință de apărare. Dacă un popor nu este idolatru, nu poate fi dus la război. Nu se poate să îi faci nimic. Idolatrie înseamnă și bunăstare, belșug, comoditate, stabilitate, siguranța vieții. Ușor și plăcut pus pe primul plan. De la mine sunt toate acestea, spune Dumnezeu. Biblia secretă o să-i supere pe toți pentru că, chiar dacă este formată din citate, oamenii vor înțelege că au fost înșelați prin idolatrie. Acolo se va vedea că Dumnezeu în toate situațiile, toate pozițiile, este bun și rău și nu poate fi pus ceva pe primul plan mai sus decât El. Că El va trebui să vină să distrugă tot ce pune noi mai sus. Ca să ne salveze viața. Materia, corpul poate să moară. Pe dogmatici și idolatrii o să infurie maxim. Ei au creat o scriptură, punând un om mai sus, să facă o biserică, o religie și să înrobească oamenii. Pentru că omul care este idolatru este rob al stăpânitorilor. Este rob al
preotului, al avocatului, al medicului, al psihologului, al politicianului e rob. Nu vede limpede, nu vede clar, are văl pe față, este și surd. Numai cei care sunt idolatri sunt umiliți, sunt înjosiți, bajocoriți. Și femeile și bărbații idolatre. Și ne face vulnerabili și naivi. Dar omul care este înfrânt cu inima nu are idoli. Pentru că înfrângerea de sine șterge idolii în ansamblu. Și atunci Dumnezeu nu îl chinuie. Inima înfrântă, Dumnezeu nu o chinuie. Nu există o stare mai bună decât ceea ce deja se întâmplă. Ceea ce se întâmplă este idealul. Nu este ceva mai sus. Ceea ce se întâmplă cu bine și cu rău este idealul. Așa joacă el viața, este viața lui. Viața lui nu arată ca ceva absolut bun. E în toate felurile. El încalcă toate regulile. Nu este nevoie să căutăm ceva absolut ideal pentru că nu există. Ideal este ceea ce deja se întâmplă. Cu greșeală sau fără greșeală. El reglează toate lucrurile instantaneu pe loc. Știe el. La el nu există ceva ideal. Când pune ceva mai sus, vine pe invers. Deci e bun rău. Noi facem lui un proiect ideal și el zice, nu există așa ceva. Pentru că pui ceva mai sus decât mine. Noi zicem că nepăcatul este idealul. Și atunci el vine ca păcat și ne pune să păcătuim. Nu ne nevoie să zicem că numai așa ar fi bine. Așa este ideal. Așa e minunat. Și el zice, nu, nimic ideal. Pentru că pui ceva mai sus decât mine și nu se poate așa ceva. Eu sunt plus și minus. Eu sunt idealul. Și idealul este plus și minus. Bine și rău în același timp. Ăsta este idealul. Adică viața așa cum este. Eu sunt cel ce sunt, așa cum sunt. Și să ne reamintim cu respirația. Există expirație și inspirație. Plus și minus e viața. Putem spune că este numai expirație. Nu putem să blocăm pendulul numai într-o parte. Să arate ora trebuie să se ducă în ambele părți. Deci idealul este plus și minus. Când pui doar pe plus, doar binele deasupra, aia este idolatrie, închinare la diavol. Ăla este diavolul. Când pui ceva mai sus, ești diabolizat. Se poate face și un program pe calculator ca să vadă cât de absolutiști suntem. Cât diavol avem în noi. Se poate măsura asta. Noi nu putem să spunem că numai inspirația este bună. Ar însemna că vrem să murim. Nu ne lasă să punem ceva mai sus decât el. Deci ce face Dumnezeu tot timpul? Ne echilibrează. Viața oscilează ca pendulul sau ca vremea, ca ziua, noaptea. Acesta este divinul, relativitatea. Relativitatea este lucrul cel mai sigur pe lume. Poate da, poate nu, așa da, așa nu. Și tu ai dreptate, dar și tu ai dreptate. Este și și. Dumnezeu nu este ori, ori, este și și. Și tot ce face el tot timpul este să ne înfrângă idolii. Atacă diavolul din noi. Și ce trebuie să facem? Să alăturăm doar părerile diferite, să nu ținem cu niciuna. Cum zicem că lucrurile sunt numai așa, cum devenim draci? Ăsta este dracul. Și te uiți când cineva vorbește și vezi că este absolutist. Păi în fața ta un drac, real, în carne și oase. Și noi zicem, păi eu nu cred în draci. Păi uite-l! Este omul care este radical, care respinge o altă părere, care nu este de acord cu inversul, care ține doar de păreri fixe. Când pune ceva mai sus și spunem că numai așa este adevărat și numai așa este bine, ne-am terminat. Vine pe dos, prin noi sau din fața asupra noastră și ne pune să încălcăm idolul. Singuri îl distrugem. Pentru că idolatria nu este normală, nu este viață, este împotrivire la viața. Viața este ca respirația sau cum bate inima. Plus, minus, plus, minus. Așa bate inima. Nu este numai plus, altfel murim. E pulsație. Este plus minus continuu. Nu avem control pe noi. Nu noi jucăm viața aceasta, este viața lui. Nu este a noastră. Limbajul ne înșală. E viața lui. Zeu, Dumnezeu, este în toate formele, este și prost și deștept. După cum scrie în scenariu, în regia lui. El urmează scenariul scris pentru fiecare din noi. Și nu sare etape. Și nu-l interesează ce zicem noi, ce gândim noi. Critica noastră. El merge mai departe. Dumnezeu este peste tot și noi nu știm asta. Și vom suferi până îl vom vedea peste tot. Și mereu și mereu omul caută ceva excelent de bun, extraordinar de bun. Și Dumnezeu vine întotdeauna o formă extraordinar de rea și îl face să sufere. Ego-ul lui suferă. Și așa își pierde idolul. Păi e bine. Și vom suferi până când vom înțelege că Dumnezeu ne produce un rău și nu omul. Tot ce este și se întâmplă este numai El. Nu putem să îl corectăm, nu putem să fim nemulțumiți.
Ceea ce se întâmplă scrie în planul divin și el trebuie să respecte acel plan, acel destin prin fiecare din om și nu poate să înlăture nimic din ceea ce este acolo, pentru că are în spate programe de la strămoși care trebuie să le distrugă, care sunt tot idoli și e obligat să le distrugă. Oamenii sunt închiși într-o închisoare a idolilor și chinuiți de idol, torturați. Și vine apoi divinul într-o formă inversă cât idolul, exact cum noi am respins și noi spunem că el este rău, de fapt ne salvează viața și sufletul. Și atunci noi ne ținem mai strâns de idol. Și atunci pornește o suferință mai mare. Suferința arată că acea cale pe care mergem noi nu este adevărată. Și singurul lucru care trebuie să-l facem este să o abandonăm și să luăm inversul. În locul acela unde a apărut durerea și suferința, nu e adevărat ce spunem, ne împotrivim lui Dumnezeu și se dă în pericol. Asta arată că ne împotrivim lui. Suferința arată că ne împotrivim lui Dumnezeu. Până dăm drumul idolului și atunci ne eliberăm de el. Deci orice situație din viața noastră se poate rezolva cu siguranță când dăm drumul și renunțăm la idol. Sau facem pe dos împotriva lor. Și atunci prin înfrângere de sine se șterg pe ansamblu. Deci doctorul care nu spune că trebuie doar să mănânci mai puțin, să te restrângi în toate modurile posibile, de fapt, îți face un rău și vrea să te omoare. Bolile au o singură cauză, preocupare excesivă pentru mai mult binele propriu, în toate formele posibile. Astfel se pierde viața și boala doar oprește pierderea vieții, deci este vindecare. Acum noi nu mai putem să spunem că Dumnezeu este rău sau ceva este rău din ceea ce face El, că nu se poate. Noi îl acuzăm numai pe El și nu avem dreptate niciodată și vrem să-L corectăm numai pe El. Când corpul este al lui, viața este a lui și lumea este a lui, noi nu avem niciun control pe tot ceea ce există, niciun control. Întotdeauna ne trebuie o mai mare înfrângere care să anuleze idolii și ura. Idolii generează ură. Dacă suntem înfrânți în mod desăvârșit, nu mai avem ură și atunci divinul nu mai este nevoie să ne chinuie în niciun mod. Pentru că nu mai avem ego care să urască. Întotdeauna când iei inversul a ceea ce absolutizezi tu, te eliberezi de diavol, de draci. Este exorcizare. Dumnezeu vrea să vadă că noi luptăm pentru iubire și o pune pe primul plan. Este o întrebare care se pune mereu, de ce creștinii au mers numai în sus și evreii numai în jos? Iar cei care merg în sus mor întotdeauna. Iar cei care merg în jos nu mor deloc. De ce mor numai cei care merg în sus? Când merg în sus, Dumnezeu nu este cu ei, ci se distrug singur. Creștini toți merg în sus și nimeni nu merge în jos. Și asta înseamnă că trebuie să fie aduși înapoi, îngenunchiați. La evreii religioși, toți merg în jos. În cartea lui Iov, un călător i-a spus, i-a explicat că dacă ai mers spre bogăție, nu erai neprihănit și de aceea ți-a luat tot. Este ca în predica de pe munte, la fel, aceeași problemă de mii de ani. Sau la Estera, când erau robi. Doar când au mers în jos, au putut să scape. Veșnic e aceeași problemă. Ne putem să ne rezolvăm toate problemele din viața noastră, numai mergând în jos, în puțin, și niciodată în sus. Aceeași problemă este de la Adam. Eram în el și observam ce face. Eram el și stătea cu atenția pe Dumnezeu, sus acolo la prag, la soarele de iubire, doar acolo privea, fiind aici, pe pământ. Și la un moment dat a întors capul. Lucrurile lumii sunt cuvinte întrupate și cuvintele au năvălit în capul lui și s-au aranjat în propoziții și el a început să vadă și a fost fascinat din ceea ce vedea. Să m-a uitat odată înapoi să vadă dacă l-a pierdut pe Dumnezeu și nu l-a pierdut, după care s-a întors din nou spre lume. Și aici a fost așa de fascinat de exterior și a fost prins în afară. Și a uitat de Dumnezeu. Când într-un târziu și-a amintit, după lungă perioadă, de el și s-a întors să vadă dacă este acolo, nu mai era. Deci asta este, suntem fascinați de lumea aceasta și uităm de Dumnezeu. Drumul înapoi este să facem operația inversă, să ne dezvrăjim, să ne îndepărtăm de materie, să nu o vrem, să nu o dorim, să nu facem nimic pentru mai mult bine pentru noi și atunci ne vom apropia de Dumnezeu, ne vom încărca și cu energie subtilă. Deci când te restrângi, tu te încarci cu energie subtilă. Când îți faci bucurii, plăceri,
pierzi viața și Dumnezeu se îndepărtează de tine. Dacă suntem idolatri, suntem în pericol. Și atâta fac că întrețin idolatria la celelalte popoare și asta este cea mai puternică armă. Pentru că atunci Dumnezeu îi dă în mâna lor și să-i stăpânească. Idolatria este o armă continuă. Și apoi nici nu cred că oamenii pot să înțeleagă aceste lucruri pentru că idolii s-au transformat în obiceiuri și în tradiții. Și îi văd peste tot și ei cred că este normal, au devenit normali, normalitate. Și Dumnezeu distruge idolatria fără milă. Și culmea este că au lăsat în Biblie aceste lucruri și au să le scoată. Și este extraordinar cum nimeni nu vede de mii de ani, de mii de ani. Oricum creștinii nu pot să vorbească despre idolatrie pentru că atunci nu mai se duc spre mai mult bine. Pentru că încep să vezi. Totul se învârte în jurul conceptului de idolatrie din Vechiul Testament. Idolii ăștia determină pacea sau războiul, moartea sau viața, sănătatea sau boala. Și nu se vede. Omului trebuie să-i repeți niște lucruri și începe să vadă. Dar întotdeauna sunt repetați idolii și sunt întăriți idolii. Și atunci se pune văl pe față și nu va vedea. E făcut orb și surd. Și pentru că ne închinăm la idol, nu putem să-i vedem. Și avem batic pe față. Și Dumnezeu a dat toată lumea în mâna lor. Celor care nu au idoli. Un singur popor în lume nu are idoli și nu se închină la ei. Nu au salvator. Când nu ai salvator, îl ai numai pe Dumnezeu. Interesant este că ei urlă în gura mare, voi toți sunteți idolatri, 7 miliarde de idolatri și noi tot nu înțelegem. Când mergi în sus, vei muri. Este metodă de extinție în masă. Când îți cauți mai mult binele, vei muri. Și nu te poți opune, nu poți face absolut nimic. Cazi idolii și atunci nu mai este nevoie să mori. Te bunăvezi să suferi, să pierzi. Dacă pui accentul pe înfățișare, formă, aspect, Dumnezeu a plecat imediat de acolo, pentru că înseamnă că pui materia pe primul plan și nu se poate așa ceva. Îl ataci. Și când noi ne facem idol sau ne închinăm la Salvator, noi punem materia pe primul plan și îl atacăm pe Dumnezeu. De aceea Dumnezeu a spus, nu puneți un mântuitor în locul meu, că nu există așa ceva. Pentru că mă atacați pe mine, vreți să mă înlăturați din lumea aceasta unde numai eu sunt. Și nu e adevărat ce spuneți. Când te duci spre exterior, atragi nefericirile asupra ta. Când pui idealului și regulile mai presus, vine cazurile peste tine. Când ești prea libertin și prea destrăbălat, vei suferi maxim, pentru că se pierde energie pe exterior. Atunci Dumnezeu trebuie să vină sub formă negativă ca să ne salveze viața și poate să ne și omoare. Această metodă cu pierderea de energie în afară și pe idoli este o armă. Femeia este o armă. În momentul în care femeia se îmbracă mai atrăgător, când își arată părți ale corpului, atrage privirile bărbaților, le ia din energie, le scade vitalitatea și interesul, își pierd curajul și bărbăția și masculinitatea, se destramă familiile și cheamă nenorocirile asupra lor. În acest accent în mod exagerat pe exterior, sunt războaie care au fost cucerite în modul acesta. Li s-au dat femei adversarului, le-a scăzut vitalitatea bărbaților și curajul și au fost ușor de înfrânt sau s-au predat din prima. Sau în primul război mondial, germanii care au ocupat Bucureștiul, armata germană petrecea timpul prin baruri și a fost învinsă de femei. Bărbații își pierd viața când sunt atrași de femei și lucrul ăsta se știe de mii de ani. Sau la fel sportivii, nu li se permite să se apropie de femei înainte de concursuri. Se pierde energie și vitalitate pe simțuri. Și apoi vin alții și omoară. De aceea sunt popoare unde femeia a fost restrânsă. Nu pentru altceva decât ca să supraviețuiască. Nu că aveau ceva cu femeile. Ci au blocat pierderea de energie prin ochi sau prin înfățișare. Prin îmbrăcăminte desfăcută. Și ei își pierdeau din forță, din bărbăție. Și atunci veneau dușmanii și îi omorau. Ca să supraviețuiască au apărut aceste reguli. De aceea au acoperit femeile, pentru că scade vitalitatea. Moda cu bikini este o armă care scade la bărbați testosteronul. La fel pornografia. Dar se știe asta de mii de ani. Istorie sunt foarte multe exemple. În Grecia antică, la fel. Bărbații se incită foarte ușor și pierd energie pe imaginație. Alexandru Macedon așa cucerea cetățile cu femei și cetățile se predau. Doar două lupte a avut. Toate cetățile s-au predat în fața femeilor. Bărbatul pierde continuu energie
când se incită și devine slab. Spune în Biblie, adevărat îți spun că și dacă ai poftit o femeie în inima ta, ai și căzut în iad. Și apoi vine cazul și boale ca să te aducă înapoi și să-ți dea energie. Asta trebuie să înțelegem noi, necazurile, suferințele, durerile, bolile și pierderile ne dau energie. Cine pierde ego, pierde întotdeauna, diavolul este lovit. Dar așa noi primim viață. Când bărbatul întâlnește o femeie în fața lui, trebuie să întoarcă capul. Că altfel vine cazurile peste el. Sau să evite flirtul și femeile la fel, sau socializarea. Se pierde energie. Nu se mai pot construi relații trainice, căsătorie sau copii. De la aici vine. La pierderea de energie cu străine și străini. Se pierde iubirea și apare neîncrederea. Femeile când se îmbracă atrăgător, ridică automat. De aceea se îmbracă așa hormonii la bărbați și le ia energia prin atenție. Și invers este valabil. Și apare o stare de bine. Starea aceea de bine este de fapt o relație verticală fără atingere. Petrecerea timpului cu alți bărbați sau femei duce la relații verticale fără atingere la sex. Starea aceea de bine înseamnă sex. De aceea trebuie evitat petrecerea timpului cu străine sau străini că murim sau se destramă relația. Sau copiii pierd din energia vieții în viitor. Regulile umane pot fi încălcate, cele divine nu. Această regulă, pierderea de energie în afară, în exterior, este o regulă divină, se moare. Consecința este strămarea relațiilor, nefericire în viitor pentru ei și pentru copiilor. Regulile umane sunt arbitrare, pot fi încălcate. Nu duc la consecințe, dar cele divine, da. Se pierde energie pe exterior. De aceea, acoperirea femeii sau restrângerea ei a fost necesară pentru supraviețuire. L-au atacat pe Dumnezeu despuind femeia și se pierde modestia și bunul simț, dragostea. Fetele umblă mai mult dezbrăcate pe stradă, bărbații lacom le sorb din priviri, păi ele nu mai pot să învețe. Nu le mai este gândul la învățat. Și s-a terminat. Ele nu pot să înțeleagă că incită bărbații. În momentul în care dai energia în afară, de fapt, Dumnezeu a plecat. Și ajung să facă probleme la părinți, nu te mai înțelegi cu ele. Și în clipa în care petrec prea mult timp cu străine sau străini, se destramă relația lor de iubire. Și băiatul de acasă o respinge. Totul a pornit de la îmbrăcămintea desfăcută. Și petrecerea timpului prea mult cu străini. S-a distrus tot. Și în continuare va cădea pradă unui prădător. Pentru că are văl pe față și nu vede. Și se pare ceva normal să discute, să râdă cu bărbați străini. Când femeile și bărbații vorbesc cu mulți, asta se întâmplă. Se pierde energie și prin poza pe care o pui pe Facebook. Se pierde energie în toate modurile, cu prietenii sau prietenele. Și se răspândește în toate părțile. Și normal că apare după aceea destrămarea relației și atragerea prădătorilor neserioși. Când bărbatul sau femeia răspândește energie în afară la străine sau străini, nu poate lega nimic. Nu poate construi o căsătorie, nu poate să aibă copii, pentru că energia e răspândită. Foarte multă energie se pierde pe relaționare, adică petrecerea timpului în afară cu străine și străini. Și apoi pe dogma religioasă, care este idolatrie. Când discuți cu multe femei sau cu mulți bărbați, se dă energie în afară și relația se termină. Petrecerea cu străinii sau străini strică tot. Trebuie să ne ferim de asta. Și Dumnezeu ne trimite oameni care să ne decepționeze și atunci nu o să mai putem să legăm nimic. Când femeia sau bărbatul discută cu străine sau străini și duce energia în afară, se incită. Prezența celui de sex opus te incită și se strică relația de acasă. De aceea noi trebuie să ne ferim. Să ne ferim de lucrul acesta. Te incizi pentru că este o stare de bine. Și starea aia de bine este o pierdere de energie. Este sex fără atingere. Pe discuții se pierde energie foarte mult într-un timp rapid. Când ești admirat, când admiri, când te simți bine, când celălalt îi place de tine, când ție îți place de acela, de aceea stai să discuți. Că altfel ai pleca. Și atunci relația ta se începe să destramă. Distracția și petrecerea timpului cu altele sau alții e cel mai periculos lucru care poate să existe și este armă de scăderea populației. Și omul care este dogmatic și idolatru atrage asemenea situații în viața lui. Întotdeauna Dumnezeu schimbă oamenii în funcție de noi. Dacă avem idol, îi pune să ne distrugă, să ne dezamăgească, să ne bajucurească, să-și râdă de noi. Noi nu știm.
Pentru că dacă avem idol, avem vâl pe față și nu ni se pare ceva greșit și ne simțim și bine. O stare prea deschisă cu femeile sau bărbații duce la răspândirea atenției în alte părți.